mulțumesc tuturor pentru că ați venit în seara asta aici, să marcăm 3 ani de zile de la 7 aprilie 2009 Chișinău. Acum exact 3 ani de zile eram în piața asta, vis-a-vis, în fața Teatrului Național, cu inima cât un purice, așteptând știri de la Chișinău. Acum o lună de zile ne-am întâlnit cu niște promotori ai românismului la Sfântul Gheorghe și le-am spus și lor ce o să vă spun și voi acum. Că acum 3 ani de zile am ratat o bună șansă pentru unire. Multă lume spune că în 90 Iliescu a ratat o șansă pentru reunirea României. Eu vă spun că acum 3 ani de zile... Trădare națională, nu care a stat. Da. Vă spun că acum 3 ani de zile am ratat o șansă la fel de bună. Fiindcă n-am avut lider la Chișinău, fiindcă n-am avut oameni care să scoată mesajul, să folosească energiile pozitive în sensul reunificării României. Ar fi cazul ca pe viitor, dacă un 7 aprilie se mai ivește, să nu-l mai ratăm. Să profităm de el pentru a face din România ceea ce a trebuit să fie. Atât. Nepus, nezi, sunt anticomunist! Nepus, nezi, sunt anticomunist! Nepus, nezi, sunt anticomunist! O dorință sinceră, România liberă! Ale, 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 ale! O dorință sinceră, România liberă! Arătăm că ne pasă, arătăm că noi știm faptul că Basarabia e românească. Acum 2 săptămâni, pe 25 martie, la Chișinău s-a organizat un marș, Marșul Unirii. Vreau să vă zic că acolo au participat peste 3.000 de oameni, peste 3.000 de basarabeni. Ceea ce a început pe 7 aprilie 2009, la Chișinău nu mai poate fi întors. Drumul spre unire este unul care va avea succes și miile de oameni care au fost în stradă la Chișinău nu vin decât să confirme ce s-a întâmplat pe 7 aprilie. Basarabia e România! Basarabia e România! Basarabia e România! La București în 89 și 90, la Chișinău în 2009, să ținem un moment de reculegere. Timișoara 89, Chișinău 2009. Refuzăm dictatura, ole ole,
au luptat pe 7 aprilie pentru libertate, împotriva comunismului și pentru unire. Înainte de a pleca, am o rugăminte la toți cei de aici să ridicăm steagurile, să ridicăm toate drapelele pe care le avem și cu toții, în aceeași voce, să intonăm imnul României, Deșteaptă-te române, la deșteptarea a fost în aprilie 2009 la Chișinău, România. Deșteaptă-te!